Care e problema? Vineri, la o conferință de presă, domnul primar o declara că Zapodeanu nu a dat niciun ban. Zapodeanu are ordine de plată și am acte semnate pentru orice lucru, am acoperire în spate. Deci nu. După aia, dacă Iașul pierdea la meciurile care le-a pierdut Iașul, e tot meritul lui cuiva. Dacă pierde Iașul, Zapodeanu e de vină că a destabilizat echipa. Nu se poate așa. Într-o atmosferă de asta nu pot. Am cedat nervos și nu pot, cu banii mei nu pot să fac așa ceva. De ce credeți că domnul primar Nichita s-a supărat atât de tare încât a avut acea ieșire săptămâna trecută, dacă mă înșel, joi, când după o ședință a Consiliului Local a declarat că dumneavoastră ați făcut cel mai mare rău echipei prin declarațiile pe care le-ați făcut și că cei trei investitori, dumneavoastră și ceilalți doi, ar trebui să vă implicați mai mult la echipă, să mergeți să vorbiți cu jucătorii, să discutați. De ce credeți că a avut ieșirea aia? Eu trebuie să rețineți un singur lucru. Eu cum să mă duc la echipă? Echipa o conduce președintele. Eu cum să mă duc? Ce să mă duc? Băi, fotbaliști, băi, jucătorilor, sau cum se numesc altfel. Haideți că eu sunt Zapodeanu. N-ar fi fost normal, dând 11 miliarde, domnul primar și cu toată conducerea clubului, spun, domnule, uite, ăsta e Zapodeanu, care a dat 11 miliarde, ăsta e Iulian Dascaru, care a dat 6 miliarde jumate, ăsta e Comănescu, care a dat, în sfârșit, în funcție de aportul, de acțiunile care le-o intenționează să le achiziționeze. Nu era corect, mă duc eu să mă prezint așa, fără niciun trăit, trebuia într-un statut mai, cât de cât, mai oficial. Ce credeți că se va întâmpla în continuare la echipa de fotbal? Când ați luat decizia de a nu mai investi? Păi după meciul cu Clujul, nu a fost clar, m-am întâlnit cu domnul primar și a zis, domnul, ăsta e meritul meu astăzi. O venit cineva să o dat, găsă niște sponsori și dă câte 1000 de euro, dar eu când am dat cu Buzău 1 miliard, nu s-a vorbit nimic. Când am dat alți bani, s-a vorbit pe aici, pe acolo, iar când a dat, nu știu ce sponsor, a dat 1000 de euro, gata, spune că noi nu ne ocupăm. Dar meciul cu Clujul, că eu le spun de pe acum că vreau să dau 20.000 de euro dacă câștigă meciul. Numai la câștig, dacă câștigă meciul. Eu dau, nu din banii ăia care i-am la club, dau separat la jucători. V-ați hotărât să-i premiați? Îi premiez numai cu condiția să câștig, dar dau la jucători. Mă implic și eu. Când am mai dat bani, i-am dat, dar nu am dat la jucători. Jucătorii nu m-au cunoscut. Știi că eu i-am sponsorizat de multe ori, nu știu dacă știe sau nu știe, dar de data asta vreau și eu, când vine într-un cadru oficial, spune, uite, băi, ăsta e Zapodeanu care v-a dat anul trecut, știu, în jur de 500 de milioane, 500-700 de milioane premiu, ăsta care a dat în jur de 11 miliarde la voi așa și vă premiază cu 20.000 de euro pentru că ați câștigat meciul la Cluj. Și o să mai, nu numai la Cluj, o să mai fie meciul, dar să mai sponsorizați direct numai jucătorii. Numai performanța. Numai performanța, sigur că da. Nu pot. Păi, cum să... Eu am înțeles, păi sunt vreo 40 ceva de miliarde de datorii, eu mă duc să plătesc niște datorii și nici, băi, da, eu am fost ăla care am anunțat la ceilalți viitori acționari sau potențial acționari, am spus, domnule, hai să achităm alea 40 miliarde conform cu procent.